Împărat, totul de roiobito va trece în curând. Am chemat deja cea mai bună echipă de obstetricieni în tot iadul. Vor fi aici curând. Doar rezistă și respira adânc, bine? De ce trebuie să sun atât de rău? Haide, dragă. Știm de ce. Ok, îmi pare rău. O, să-mi bag la naiba. Cred că aș putea să te ajut. Cum? Asta e un blestem de la însuși Dumnezeu. Nici o magie nu mă poate scăpa de asta. Păi, aș putea să transfer o parte din durerea ta la mine? Tu poți face ce? Îmi pare rău, nu știam că va dura atât de tare și acum mi-a fost prea frică să mai întreb. Te rog, nu mă omorâ. Cât timp ai ținut asta ascuns de mine? Vorbește! Am aflat despre asta acum câteva sute de ani, jur pe Dumnezeu. Ți amintești când ai spus că migrenele tale se mai pune în jurul meu? Eu am fost. Fă acum! Cât ai vrea să iau, draga mea? Ce zici de 2 din 10? Toată! Ce? Nu pot lua pe toată? Știi că nu-ți reziste la durere? Vrei sau nu copilul ăsta? Este și copilul tău? Să nu îndrădești să folosești cartea asta cu mine. Am purtat copilul ăsta în mine ani de zile. Habar n-ai cât de tare au durut loviturile de bebeluș în ultimele luni. Desigur că știu. Am încercat să-i transfer la mine din când în când și a fost super ciudat. Bine, facem 50-50. Nu pot lua atât, e tot prea mult. Te rog, fii rezonabilă, scumpo. Poți și vei putea. Suntem în egală măsură responsabili de acest copil. Nu accept nimic mai puțin de 50 și punct. Nu! E afară, dragule. Am reușit. Gata. Fiu, a fost un bebeluș mare, ha? Dar n-a fost așa de rău. Nu-i așa, Lucy? Dragule? Lucy? Lucifer! Dragule, când crezi că ar trebui să ne pregătim pentru următorul copil? Nu, unul e de ajuns. Ăsta e suficient. Dar acum câțiva ani mi-ai spus că vrei cât mai mulți copii posibil. Nu, micul nostru măr e mai mult decât suficient. Dar... Nu!